Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod din Minecraft. Pe mine mă cheamă Cristian și abia am apucat de YouTube și sper să vă placă. Suntem aici pe Play Minecraft în România. O să vă las link în descriere, dar presupun că toată lumea știe și vom face un episod de 1v1. Și așteptăm aici la arene. Să vedem cine intră cu noi. Se pare că cineva intră cu noi. Și haideți să începem. Sper să vă placă. Aș vrea. O să dau un cont de LOL gratis. Dar pentru primul meu subscriber. Pare că tipul e noob. Da. Și nice dude. Ce hecare! Ce hecare! Ce hecare! Și nice! M-a bătut prima rundă băjatul. Dar n-aveți să ce ziceți? Ne-am dat parte în parte. Oh my god. El joacă bine, mă. El are pro tactic player. Bang. Văd că tipul dă bine și cu arcul. Și m-am văzut deja că slow. Și noi sec, dude. Ce hex sălbatic. Nu-i nimica. Ban. Nu-i nimica, fraților. Ban, direct. Ce să mai stăm? Mai vorbim noi, gata, ban. And nice. Nice. Văd că tipul joacă bine, după aia poate mai voi filma un filmuleț, sper că vă place. Și mă încurajează foarte mult. Și bang, bang, baguette. Da, frate, și de la un tip eu este un like pe play. Da, bine. Și nu știu de ce mod de zburat a fost descătivat pentru jucătorul Cristian. Nu știu de ce. Și vom sta aici frumos cu shift-ul. Fără să ne vadă și bang! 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 Băjetule, cai prea bine și frumos, frumos, bravo. What? What the fuck? Și mai vom face încă un match. Și să postez, fraților, din nou. Vreau să facem azi, nu știu. Sper să vă uitați pe canalul meu. Dacă nu știți, sunt din București, am 12 ani și îmi place YouTube, fraților, nu știu cum să vă zic. Am văzut și la Max, la toți s-au apucat de YouTube. Și de ce nu m-aș apuca și eu? Și vorul meu, dacă nu știți, e și o pârlă. Și l-am bătut. Dăm, fraților. Bang! Bang! Oh my god! Ce hack și-a băgat băjatul. Dar nu mă pas cu hack-ul tău. M-a bătut. Și-a băgat hack-ul. N-ai ce să zici. Oh my god. Și pa, fraților. Sper că v-a plăcut videoclipul meu.